mă doare de diamantul sufletul. Mulțumesc, Lazar. Hello, Slave. Parcă sunt Mona Lisa din Vaslui. Speak French, I don't speak French. Pentru tine, cum mișcă și... Nu știu cum stătea Mona Lisa, ceva de gen, nu mai știu exact. Ar trebui să dau masa puțin mai aproape, că nu vă văd. Nu mai bine. Sunteți aici pentru altceva? Mi-a zis cineva că parcă sunt Mona Lisa din Vaslui, auzi. El pentru asta era. Că depinde de fiecare. SS, mulțumesc. Nu, Gabi, nu am Instagram privat. E public. Croația, hai from Romania. Nu, Victor, îl păstrez doar pentru mine. Ești de-aia acum. Pe tine de ce nu te-am blocat? Păi de ce să te blochez dacă ai vorbit frumos? Ai un compliment, am înțeles, apreciez, Toni. Marin, ca să mă poți numi mădăsit, trebuie să te asigur că bei mai mult ca mine. Pe Instagram? Nu te-am blocat pe Instagram. Victor, mulțumesc. Nu v-am blocat pe niciunul pe Instagram.